Fiți atenți că în clipul ăsta am să demați gândirea unui ateu despre păcat. Din perspectivă biblică, de fiecare dată este același. Neascultare. Atât. Practic, nu stai la drepți în fața șefului, te bate. Da. Și asta nu mi se pare în primul rând că e o chestie de moralitate, e o chestie de obediență, exact cum ziceam. Foarte bine. Da. Da. Silviu Rotariu aprobă și apoi procesează. Se uită într-o parte. N-a mai contat dacă informația este falsă, adevărată, nu. A aprobat. Da. Important e că vorbește împotriva lui Dumnezeu. Ce vrea să spună Mihăiță este că orice păcat vine din nesupunere, din neascultare față de o poruncă a lui Dumnezeu. El a uitat de mândrie, mânie, poftă, lene, invidie, păcate de inimă. Iar Roman 2 spune așa: când neamurile măcar că n-au lege, fac din fire lucrurile legii. Prin aceasta, ei care n-au o lege își sunt singuri lege. Și ei dovedesc că lucrarea legii este scrisă în inimile lor, fiindcă despre lucrarea aceasta mărturisește cugetul lor și gândurile lor care sau se învinovățesc sau se dezvinovățesc între ele. Și ca suport biblic avem întâmplarea cu Cain și Abel din Geneza, unde Dumnezeu vine și îl avertizează pe Cain. Ai grijă că păcatul pândește la ușă, dar tu să-l stăpânești. Nu-i poruncă și nu este o amenințare a lui Dumnezeu dacă nu există repercusiuni. Este doar ca un sfat. Ai grijă. Cain din invidie își omoară fratele. Acum vreau să-l întreb pe Mihai. Mihai, tu ești vreun activist pentru păcat? Vrei să ne spui nouă că păcatul este ok? Vrei să ne faci să păcătuim? Îți place crima, violul, furtul? Te rog frumos să ne explici nouă care e plăcerea ta ca să vezi oamenii păcătuind așa, să aperi păcatul. De ce? Nu înțeleg.